Mă numesc Peter Hurley, sunt din Irlanda. Avem o asociație de 7 ani de zile în România, care se numește Asociația Interculturală de Tradiții și organizăm în fiecare an un festival în Maramureș, care se numește Drumul Lung spre Cimitirul Vesel. Cred că cel mai mult ne reprezintă festivalul care organizăm în fiecare august, în iulie și august în Maramureș, care este, acum va fi 2 săptămâni. Avem o săptămână în țara Lapușului și o săptămână în țara Maramureșului și toate evenimentele astea au ca activitate și ca idee reconectare cu cultura tradițională autentică din satul românesc. Chiar ne dorim și am avut în trecut legături cu Republica Moldova. A venit un muzician, un saxofonist foarte vestit din Republica Moldova și a participat în 2013 în proiect și un regizor de film și o echipă de filmare de mai multe ori. Și chiar dorim să facem asta. De ce? Pentru că simțim că spiritualitatea din Republica Moldova e foarte puternic. Nu am avut șansă încă să aprofundăm în viața satului de acolo, dar am presentimentul sau prevăd că este o zonă de colaborare foarte bogată între festivalul nostru și cultura rurală a Republicii Moldova. Deci de 8 ani de zile sunt partener, să zicem, cu ONG Fest în România. Mi se pare o idee strălucitor, mă bucur foarte mult că e prima dată când este în Cluj și avem un stand aici și mi se pare excelentă idee să fie și în Republica Moldova, în Chișinău. Abia aștept să particip. Cu cel mai mare drag venim cu tot forța.